De la dans și spectacole în China până la pupitrul de DJ și, acum, direct în Thailanda, la insula iubirii. Vlad Calonfir, cunoscut în lumea muzicii sub numele de DJ Calve, este una dintre noile ispite masculine care intră în cel de-al 10-lea sezon al emisiunii. Dar cine este de fapt Vlad Calonfir? Cu ce se ocupa înainte să ajungă la insula iubirii? Cum a trecut de la visul de a urma o carieră militară la dans și apoi la muzică? Și ce fel de ispită spune că vrea să fie în Thailanda? Astăzi, la Fără Filtru, descoperim povestea lui Vlad Calonfir. Vlad are 32 de ani și este cunoscut în industria muzicală drept DJ Calve. S-a născut în București, însă viața avea să-l ducă într-o altă parte a țării. De la o vârstă fragedă s-a mutat la Arad, oraș de care avea să-și lege o bună parte din adolescență și din începuturile carierei sale. Interesant este că planul inițial al lui Vlad nu avea aproape nicio legătură cu lumea muzicii. În copilărie își dorea să intre în armată. Modelul său era chiar bunicul, care avusese o carieră militară și ieșise la pensie cu gradul de locotenent colonel. Până în jurul vârstei de 14 ani, Vlad se vedea urmând un drum asemănător, numai că viața avea alte planuri. La aproximativ 15 ani a ales să urmeze un liceu cu profil economic. Și tocmai în această perioadă s-a întâmplat ceva aparent banal, dar care avea să-i schimbe complet direcția. Balul Bobocilor. Vlad a participat la eveniment și a câștigat titlul de Mr. Boboc. Pentru mulți adolescenți, un asemenea moment rămâne doar o amintire frumoasă din perioada liceului. Pentru Vlad însă a fost începutul unei pasiuni. A început să danseze. Muzica și dansul au devenit din ce în ce mai importante, iar ceea ce inițial era doar un hobby avea să se transforme treptat într-o carieră. Și apoi a venit un telefon care avea să schimbe totul. La vârsta de aproximativ 20 de ani, Vlad a primit o ofertă pentru un contract de dans în China. A acceptat și astfel, tânărul care cu doar câțiva ani înainte visa la o carieră militară, ajungea să lucreze la mii de kilometri de România într-o industrie complet diferită. Experiența din China avea să-i deschidă drumul către lumea entertainmentului. Dansul l-a apropiat și mai mult de muzică, iar Vlad a început treptat să își construiască o nouă identitate profesională. Așa apare DJ Calve. În jurul anului 2016, Vlad începe să se concentreze serios asupra activității de DJ. A urmat ani de evenimente, cluburi, muzică și călătorii, iar experiența sa nu s-a limitat doar la România. De-a lungul carierei, Vlad a ajuns să lucreze și în alte țări, printre care China, Grecia și Spania. Practic, mare parte din viața sa profesională a fost petrecută într-un mediu în care trebuie să înțelegi oamenii. Un DJ trebuie să simtă atmosfera, trebuie să observe publicul, trebuie să știe când oamenii se distrează și când energia începe să scadă. Iar această experiență poate deveni foarte interesantă într-un experiment precum Insula Iubirii. Pentru că acolo nu mai trebuie să citești energia unui ring de dans, trebuie să citești oamenii și emoțiile lor. Vlad însuși a recunoscut înaintea participării că meseria lui îl pune permanent în contact cu foarte multe persoane, inclusiv cu multe femei. Cu toate acestea, spune că are emoții înaintea experienței din Thailanda, iar declarația prin care s-a prezentat spune destul de multe despre modul în care susține că privește rolul de ispită. Vlad spune că nu îi place să se joace cu emoțiile oamenilor, ci preferă să trăiască emoțiile împreună cu ei. Este o abordare interesantă, pentru că rolul unei ispite la insula iubirii este unul extrem de delicat. În fața ta ai persoane care au venit într-un experiment pentru a descoperi adevărul despre propriile relații. Unele sunt foarte sigure pe partener, altele vin deja cu îndoieli, iar după câteva zile de separare, petreceri, întâlniri și conversații personale, lucrurile se pot schimba complet. În acest mediu intră Vlad Calonfir și, spre deosebire de unele ispite care se remarcă în primul rând prin fitness sau modeling, Vlad vine cu o experiență diferită. Ani întregi a lucrat în entertainment, a dansat, a călătorit, a mixat muzică, a cunoscut oameni din medii și culturi diferite și a petrecut foarte mult timp în mijlocul publicului. Asta înseamnă că este obișnuit să socializeze și să intre rapid în contact cu oameni pe care nu îi cunoaște.
exact genul de abilitate care poate conta enorm la insula iubirii. Dar există o diferență uriașă. În club, când muzica se termină, seara s-a încheiat. Pe insula iubirii, oamenii se trezesc a doua zi în același resort. Conversațiile continuă, legăturile devin mai puternice și uneori apar sentimente pe care nimeni nu le anticipase la început. Va reuși Vlad să creeze o asemenea conexiune? Este prea devreme pentru a spune. Dar profilul lui îl face una dintre ispitele interesante ale sezonului. Are experiență de viață, este obișnuit cu lumea divertismentului și, mai ales, pare foarte confortabil în interacțiunile sociale. Înainte de plecarea în această aventură, Vlad spunea că abia așteaptă să trăiască experiența și că între ispitele masculine se formase deja o atmosferă prietenoasă. Își dorea ca această atmosferă relaxată să continue pe parcursul emisiunii. Numai că știm foarte bine cum funcționează insula iubirii. Lucrurile pot începe relaxat, apoi apare o atracție. O conversație durează mai mult decât era planificat. Apare primul date, prima apropiere și, dintr-o dată, ceea ce părea doar o vacanță în Thailanda se poate transforma într-un test extrem de serios. Vlad Calonfir vine însă cu o poveste diferită de cea a multor ispite. Copilul care visa să urmeze exemplul bunicului și să ajungă în armată a descoperit dansul. Dansul l-a dus până în China. China și experiențele internaționale l-au apropiat și mai mult de entertainment, iar muzica l-a transformat în DJ Calvi. Acum, drumul său îl duce într-unul dintre cele mai urmărite reality show-uri din România, de la ringul de dans la pupitrul de DJ și de acolo direct pe insula iubirii. Rămâne de văzut dacă Vlad va fi doar omul responsabil cu atmosfera din vilă sau dacă va deveni una dintre ispitele care vor schimba complet povestea unui cuplu. Pentru că, până la urmă, aceasta este adevărata provocare. Nu cine arată cel mai bine, nu cine vorbește cel mai mult, ci cine reușește să creeze acea conexiune care îi face pe concurenți să înceapă să-și pună întrebări despre relația pe care o aveau înainte să ajungă în Thailanda. Acum vrem să aflăm și părerea voastră. Ce impresie vă lasă Vlad Calonfir, DJ Calvi? Credeți că experiența lui cu oamenii îl poate transforma într-una dintre cele mai periculoase ispite masculine ale sezonului? Sau credeți că alte ispite vor atrage mai mult atenția concurentelor? Scrieți-ne în comentarii! Iar dacă vreți să descoperiți și poveștile celorlalte ispite de la insula iubirii, abonați-vă la canalul Fără Filtru și activați notificările! Seria noastră continuă, iar în următoarele videoclipuri descoperim cine sunt oamenii din spatele personajelor pe care îi vom vedea în Thailanda. Pentru că aici, la Fără Filtru, mergem dincolo de prima impresie.